Salutare lume și bine de nou episodii muncă. Survivor Games, jucat pe mapa de Alps și v-aș ruga să lăsați un like dacă nu vă deranjează. Perfect. Să mă păstră să vedem pe aici. Că... Ok, mai avem 15 secunde de invincibilitate din câte am văzut eu că scrie acolo. Perfect, avem piptarul ăsta. What? Ce hack are Cairo? Nu mai avem invincibilitate, uite pe unul aici. Primul rând. Ruta mea. Pe ruta mea. La 2 inimi de meci. În fine, dă încolo. Să urcăm pe munte. Sus pe munte, sus pe munte, sus pe munte. Dă-mi un fraier în mine. Cine dă? What? Ce dai, bă? Ce dai, bă? Bă. Ce dai, bă? Ce fraier? Trebuie să urcăm, mai întâi să mâncăm. Zic eu că ar trebui mai întâi să mâncăm. Perfect, haideți. Ok, go. Așa. Îmi place mult mapa de Alps. Superbă. Să vedem până e... Pot să zic că e mapa mea favorită, pentru că și când trebuie să știți de ruta mea asta de aici. What? L-am văzut pe mine? Holy Red Fire Skin Production. Ok, și asta. Perfect. Ok, deci vedeți, mai dispare în itemele. Acum haideți să urcăm în tren. Chiar sper șmecher că mai de mult făceam cumva de meci pe aici. Acum nu mai au de meci. Vin pe aici, nu au de meci pe aici. Ok, hai să luăm acum geamurile, să le strângem. 2 geamuri trebuie, din câte știu eu. Dar, ca să ne putem urca. Pun așa un geam. Nu știu dacă cred că da. Perfect. Bă, sabia o să o iau. Sabia în mână. Cât de rata să ai sabia de să ne ții în mână? Sunt chestiile. Sau diamant, de un diamant, să mai pice un diamant. Dacă mai pică un diamant, e ca și câștigat. Dai un diamant, dacă nu dai un diamant te mor. Miliarde de chestii. Sau un aer, da. Și pe diamant să fie. Care mai vorbim dacă să fie diamant sau iron. Perfect, hai să mai aruncăm ce ne trebuie pe aici. Ok, mai avem chestii care ne trebuiau. Bun. Tort. Oh! Ce?
Asta e meciul. Bă, meciul e ca... What? Și mi-am aruncat pe... Normal, bă, că mi-am aruncat bețele. GG. GG, dai-mă tot. Perfect. Mamă, câtă mâncare am. What it is? Hai să mai luăm chesturile astea, că poate mai găsim un pieptar de fier. Că de obicei aici faci fier mai full de fier. Că știam eu că... What? 17. Păi, what the heck it is? 18. 18 pui, mamă. Bă, fraților, bă, da. Mă dacă îmi dați și mie un pieptar bun. Și unul de pui, mamă. Chiar să fac un print screen la chestia asta. Bă, deci... Bă, da, dă un pieptar și mie de fier. Trebuie să iau asta că mai dau acum. Și e ok. Oh, GG. Încă un diamant. Și aici nu mai au chesturi, câte știu eu. Că n-am ieșit niciodată de aici, nu știu încolo. Bine, n-a trebuit să mă întreb. Hai să... Uite, nu este aici un chest. Nu știu de chestul ăsta, dar acum știu. Deci asta îmi place în arăt asta, că sunt multe chesturi, de obicei am zis multe chesturi, nu mai văd pe Tyron, nu? Dar aici sunt multe Tyron-uri. Bine, sunt și Tyron. Deci... Bă, un pieptar bun. Nu se găsește, domne. Stăpânul... Avem și foc, avem și foc, dar în locul ăsta totuși un control. Ca să fim siguri că nu o să fie vreun cine putem mânca rapid, dar eu zic că câștigăm. Ok, l-am aruncat unul. Nu mă băga în foc! Mamă, mai dă unul. What? Hackerul vieții. Bine, deci cam asta a fost cu acest episod.